este esențială pentru funcționarea normală a creierului și a sistemului nervos, formarea globulelor roșii și pentru metabolizarea carbohidraților, proteinelor și lipidelor. Deficitul de B12 se poate manifesta prin anemie, oboseală, amețeli, lipsă de concentrare, slăbiciune musculară, furnicături și amorțeli la extremitățile membrelor, stări de tristețe sau de anxietate inexplicabile. Mai predispuși sunt vârstnicii, vegetarienii, persoanele cu tractul gastrointestinal afectat, cei ce suferă de alcoolism cronic, pacienții care administrează timp îndelungat metformin și pacienții care folosesc de asemenea timp îndelungat medicamente ce cresc pH-ul gastric, precum antiacidele, de exemplu Gaviscon, dicarbocalm, sau din clasa inhibitorilor pompei de protoni, omez, controlog, sau antagoniști H2, cum ar fi famotidina. Determinarea vitaminei B12 a intrat în pachetul de analize de bază